Începem primul episod a rubricii Audit imobiliar și o să discutăm despre apartament cu 2 odăi în complexul Pavel Boț 87. Vorbim de un bloc locativ din anul 1992. Plusurile apartamentului amplasat vis-a-vis de Parcul Selecția. Minusurile este depărțișor de oprire, dar la colțul casei este stația de transport public spre și din localitatea Sadovei. Plusuri, odăile sunt separate. Minusuri, toți pereții sunt portanți practic și nu poți să replanifici. Planificarea oricum este foarte reușită. Apartamentul are geamuri mari. Intrând în apartament, ne aflăm într-un hol de 6 metri și jumătate, din care poți accesa dormitorul de 12 metri, salonul de 18 metri jumate și un alt antreu de 3 metri și jumătate cu acces înspre bucătărie și baie și wc separate. Plusurile antreului este foarte larg, este posibil de poziționat mobila pe două părți, avem o intrare largă înspre salon și în plus că această intrare o poți schimba dreapta-stângă. Este acest perete portant care nu poți elimina. Dormitorul este pătrat, larg, cu ieșire înspre balcon. Liber poți face un dormitor matrimonial, plus la toate, la balcon este posibil de a expune careva dulapuri și spații de depozitare. Un minus ar fi doar dacă pui un pat foarte lung, aici o să ai puțin spațiu pentru a trece. Baia și toaleta separate, 25 și 1 metru pătrat. Este recomandat de a le uni, întrucât poți utiliza ușa doar în una dintre acestea, fiindcă aici trec toate comunicațiile, apa și canalizarea. Plusuri sunt deja țevile de plastic la scurgere și la apă au fost schimbate prin anii 2000. S-a pus o țavă pentru apă cu perete gros. Bucătărie 7 metri și jumătate, aici poți pune liber bucătărie. Nu te sfătui să o faci la colț, fiindcă o să fie greu de traversat acest spațiu. Aici intră liniștit o masă, vreo 80 oameni în cap garantat. Din minusuri este de 7 metri și jumătate. În unele cazuri avem bucătării puțin mai mari, în blocuri cu 9 etaje, de 8 metri. Plusuri că este oricum încăpătoare față de alte planimetrii și are un balcon la bucătărie. 53 de metri cadastrali este oricum un avantaj. În această planificare eu găsesc doar mai multe avantaje decât dezavantaje. Și dacă ai nevoie de o părere imparțială, atunci apelează-mă cu încredere.